Nu înțeleg de ce acest primar al localității Bârzaba, unde sunt atâția oameni minunați, harnici, frumoși, dar are o ură viscerală pe mine, dar nu-mi dau seama pentru ce, pentru că i-am făcut numai lucruri, l-am ajutat în diverse întâlniri. Cum să zic, a devenit primarul favorit la o emisiune pe un post de televiziune, unde eu l-am sprijinit. Am cântat la două spectacole mari ale lui din localitate, fără să-i pretind ceva, niciun ban, absolut deloc. Ce am mai făcut pentru... Am fost la o nuntă unde a fost naș, o nuntă cu o nepoată a lui care e căsătorită în Australia și a venit cu foarte multă lume bună din multe țări, ar fi Franța, Italia, eu știu, aici, din Serbia, și au avut muzicanți de aici. M-am trezit cu el acasă în ziua acelei nunți. Vino, te rugăm, că e totul trist și nu știu ce, și dacă vii dumneata o să fie multă veselie, mă rog, să se va simți bine lumea. Și așa a și fost, bineînțeles, și atâta, habar n-am ce. Eu aș avea multe de spus, dar nu-și dă seama că, nu că mă bat cu cărămida în piept, că eu sunt cel mai mare, cel mai tare, dar dacă am atâtea distinții însă la vârsta mea, în fiecare an, anul trecut am fost cântărețul anului, anul ăsta sunt la fel. De curând am primit titulatori, sau poate dumnealor nu știu ce înseamnă aceste distinții.